Bună ziua! Am reușit să consiliez și eu pe cineva să-și ia o mașină nouă. Este prima aventură de acest gen. Și o să vă povestim așa încet, încet cum am ajuns la concluzia să luăm mașina care se află lângă mine, cât a costat, cât a durat, cum s-a desfășurat achiziția. Vorbim despre o mașină la categoria cea mai la modă la ora actuală și anume SUV-urile mici de oraș. Toată lumea vrea SUV mic de oraș pentru că nu le trebuie SUV la nimic. Dar zic că o bordură, o groapă, o poziție puțin mai înaltă la volan, că e la modă, că nu știu, că din ăla are vecinul, că din ăla au prietenii, nu știu de ce exact, dar ăștia se cumpără acum. Mașina a costat 19.740 de euro, are tracțiune doar față pentru că la fel nu ne trebuie 4x4 la nimic, cutie manuală pentru că nu are rost să ne complicăm cu cutie automată, să dăm și bani pe ea, că o să vedeți că dacă vrei să accesorizezi o cutie automată la mașini, în general cam sar de 1000 de euro în plus. Și na, pe benzină să nu ne troncăre în cap motorina și să nu avem probleme cu EGR-uri, turbine, injectoare scumpe și așa. 4 pistoane, pentru că na, suntem rasiști când vine vorba de numeriști sau cum să le zicem, da? Nu prea ne plac nouă mașini în 3 pistoane. O cilindrie cât de cât ok, un 1.5 turbo, niște cai și newton, zic eu, cât de cât ok, adică 163 de cai și 280 de newton. Mașina este relativ grea, dar depinde din ce punct privești problema, da? Uite, de exemplu, am cumpărat recent o Mazda 3 2011 second, care are o tonă 400, masă proprie. Această mașină are o tonă 350, deci chiar mai puțin. Cu toate că ăsta e SUV subcompact, aia este mașină compactă, dar pe exterior, dacă te uiți așa la ele, zici că sunt cam pe acolo, da? La lungime e compact, la înălțime e subcompact. Da, e un subcompact break, că dacă îl faci break, îl faci mai lung. Ok. Da, așa. Platforma pe care e făcut e de subcompact. Da, ce să vă mai zic? E o chinezărie, o lumea o cunoaște ca o chinezărie. Brandul nu o să vă impresioneze, garanția ar trebui să vă impresioneze, pentru că e 5 ani și 100.000 de kilometri garanție totală a producătorului, plus încă 50.000 de kilometri și încă 5 ani, doar motor, transmisie și turbină. Mie mi se pare o treabă foarte bună, adică tot ce e peste 4-5 ani de garanție, deja eu zic că e ok la ora actuală. Cum s-a desfășurat aventura? Am vrut în primă fază un model superior, am fost să facem un test drive. O să vă arătăm și mașina, știu da, că da, e un intro mai lung. Am fost să facem un test drive cu un model superior, că na, fiecare vrea mai mare, mai frumos, mai extraordinar. Bineînțeles că mașina de test drive a fost una accesorizată foarte bine și omul de la consilierul de vânzări sau ce titlu avea ne-a recomandat, uite dom'le, luați-vă și opțiunea asta, că e păcat să nu aveți, nu știu, faruri cu LED, luați-vă și opțiunea aia, că e păcat să nu aveți cutie automată, luați-vă și opțiunea aia, că e păcat să nu aveți nu știu ce. Ok, na, toată lumea vrea mai mult, normal că o mașină care e cu 5.000 de euro mai scumpă va fi mai frumoasă și mai bună și va avea mai multe opțiuni decât una cu 5.000 de euro mai ieftină, da? Problema e că până la urmă, cu tot calculul, s-a sărit un pic de buget. Și atunci am mai reanalizat noi ofertele, opțiunile și așa mai departe și am ajuns cu ocazia întâlnirii cu fanii din București la Salonul Auto București. La Salonul Auto București am văzut, printre alte lucruri, această mașină, bine, nu fix asta, dar o mașină de genul ăștia. Acolo, la Salonul Auto București, toate mașinile sunt frumoase, da? Sunt accesorizate full, sunt cu lumini puse frumos pe ele, sunt cu băgate în priză și lăsate pornite luminile ambientale, farurile. Plus că e atmosfera aia de hai bă să ne cumpărăm mașină, știi că de-aia te duci acolo, da? Să vezi. Plus că a fost prima oportunitate de a vedea facelift-ul, că asta a fost important, că așa mai cunoșteam din poze și din filmări. Corect, dar atunci am apucat de am văzut și noi facelift-ul live, mi s-a părut că arată foarte bine, acolo am putut să o vedem și alături de alte mașini ca să-ți faci așa o idee, să-ți faci o comparație, iar eu zic că nu ai ce să-i faci, nici ca preț, nici ca opțiuni, nici ca, mă refer, opțiuni la prețul respectiv, da? Așa, nici ca calitatea asamblării, greutatea, calitatea materialelor, a tablei, a oțelului, sunt curios să o vedem pe subiac. Da, o să, până la final o să ne uităm și sub această mașină. Nu ne uităm sub toate. Da, asta o să fie chiar premieră, asta sub mașina asta. Da, că nu am găsit-o pe YouTube-ul românesc, cel puțin nu am găsit.
Da, să mărim un pic cadrul, să vedem și despre ce mașină vorbim. Adică stai un pic, că noi o să mărim cadrul, dar nu să știe dacă își dă toată lumea seama despre ce mașină vorbim. Că nu cred că e foarte... Da. Nu recunoaște toată lumea. Arată-le cheia, poate să prindă pe cheie. Ok. Cheia o avem într-un port chei, marca Da. Malva. Spuneți-mi, cei care Asta aveți... este o bucată de piele, da? Deci nu e vinilin sau alte prostii, da? Bucată de piele mare, o capsă ca feronerie premium. Capsa nu este trecută pe aici. Uite, prin ca să atingă să cheia. zgârie cheia, da, uite, este în aplicată pe altă de bucată. piele și asta este, cum se numește, modelul meu de experiment, nu știu cum să zic. Da, e beta. E beta. Varianta beta. Pentru astea, pentru berelocurii de chei să le acopere. O să urmeze și altele, dar asta e ca un fel de portofel pentru cheie, da? Da, cheia e o cheie briceag, destul de grea. Da, în mână pare sănătoasă, dacă scade asta pe picior, nu cred că ți-e bine. Da, mașina a fost livrată cu 2 chei. Așa, hai să deschidem și cadrul, că poate sunt curioși. Stai puțin să... Gata, este white. Bun. Așa, asta este mașina noastră, noul SsangYong Tivoli Grand. Noul însemnând facelift-ul, da, practic e botul un pic diferit. S-ar putea să mai conțină niște elemente diferite puțin la interior, dar nu am găsit date exacte. Mai sunt câteva, sunt câteva schimbări, dar practic ăsta e cel mai important, botul ăsta diferit. Înainte era alt design. Ăsta a fost și decisiv, cel puțin, pentru alegerea. Da, nu știu dacă e obligatoriu. Adică eu dacă aș găsi unul fără facelift la discount de 2000 de euro, l-aș lua pe ăla. Adică nu... Așa, ce am înțeles că au modificat un pic pe la cutia de viteză automată, nu e cazul la noi, ca și tehnică, da? Ce au mai modificat tehnic e Euro 6 D2 Temp sau cum îi zice, adică e la curent cu toate lucrurile. Are 500 euro în cap, are toate echipamentele de siguranță în standard, niște opțiuni de bun simț ce avem noi aici este primul nivel de echipare, da? Nivelul Style Plus. Iau 2 niveluri de echipare inițiale, Style sau Sport. Singura diferență între ele sunt jantele. Sportul vine cu jante pe 18 mai frumoase. Noi am zis că pentru borduri, pentru drumurile din România, pentru gropi, e mai ok cu cele pe 16. Da, și se pot achiziționa și ulterior. Poți să ți le iei după aia, da, bineînțeles. Așa, diferența între ele e de 200 de euro, da? În pachet vin geamurile ionizate, geamurile pe față sunt atermice. Fumurii nu ionizate, că na. Păi și cum le-au făcut? E folie pusă pe ele? Nu e folie, eu nu știu exact care este, mă rog, închisă la culoare. Da. Mai bine așa? E perfect. Deci, în stoc vin geamuri verzi, cum e cel din față, peste tot, la toată mașina, deci totuși ai o protecție termică. La varianta Style Plus sau Sport îți vin mai închisă la culoare cele din spate. Luneta plus geamurile din spate. În standard are foarte multe dotări de bun simț. Eu am probat o mașină, bine, Tivoli normal, da, puțin mai scurt. Am probat o mașină la un test drive extins plus un tur al orașului în Severin. Un urmăritor m-a invitat, a zis, doamne, dacă treci prin Severin, eu îți prezint mașina mea. Nu am apucat să o filmez pentru că eram obosit, veneam de la Timișoara cu altă mașină și n-am mai stat, mai și ploua, n-am mai stat de filmări. Cert este că omul și-a luat mașina fără niciun fel de opțiune, da? A luat-o standard. Și în standard, da, ai 4 geamuri electrice, aer condiționat, nu se vinde fără aer condiționat, spre deosebire de alte mașini, da? Și ai frânare de urgență, asistență la schimbarea benzii, recunoaște semnele de circulație, are de la de recunoaște dacă obosește șoferul și te avertizează în bord, asistență la urcare, la coborâre, nu mai zicem din rampă, din pantă, că le încurc, da? Pilot automat simplu, da? Nu din ăla de menține singur viteza, e ăla de setezi tu la cât vrei și merge. Volan și schimbătorul îmbrăcate în piele. Acum piele o să vedem când ajungem la interior ce piele e, așa, nu bag mâna în foc. Volanul e piele, să știi. Da, la schimbătorul mi se păru că nu. Volanul e posibil să fie piele. Nu apucai să mă uit. Așa. Cameră de marșalier, geamuri ionizate, mă rog, geamurile ăștia cu tentă verzuie toate. Așa. Toate ăștia intră în stoc, da? Deci nu în pachetul pe care trebuie să mai dai 1200 de euro. În pachetul ăla îți mai dă senzor de parcare spate, covorașe, încălzire în volan și scaunele din față, jantele de aluminiu, aia stoc vine cu jante de tablă plus capaci.
climă bizonică, cum ne place nouă să zicem, da? Climă care se poate regla separat stânga cu dreapta. Eleronul ăsta din spate, uite aici, avem și eleron pe spate. Și cam atât. Vă spun, dacă vreți sportul, singura diferență e că sunt jantele pe 18, mai dați 200 de euro și ar mai fi un pachet TEC, se numește, care ne dă asistență la schimbarea fazei lungi, dar dă singur fază lungă, ne dă keyless entry și go, adică de-aia de nu mai bași cheia în contact, apeși pe buton. Mie mi-e cam frică de sistemele alea, adică mi-ar trebui să-mi dea ei mie 1290 de euro ca să-mi iau opțiunea asta. Oglinzile în culoarea caroseriei total, vedeți că aici avem doar capacul în culoarea caroseriei, plus semnalizare LED în oglindă, deci practic ne scoate semnalizarea de pe aripă și ne mute pe oglindă. Este ecranul acela de Da, e tablou ecranul de mare, da, noi aici avem ecran doar de 8 inch, ăla are de 10. Așa. Nu. Și asta, dar Și mai e și panou de bord. panou Da, de îți ăsta, mai dă și exact. ceasurile cu LED, cu display. Arată bord bine, electronic. arată bine. Arată bine, dar iarăși mie mi-e frică de alea, aș prefera să nu. Așa, mai este pachetul LED, 900 de euro, mi se pare exagerat de scump. Îți dă faruri de LED și proiectoare. Ce e rău la ăștia e că ai proiectoarele acoperite unde ar trebui să fie proiectoare, este o bucată de plastic. Deci semn de sărăcie, asta e, n-ai ce să-i faci. Dar sunt oglinzile, mânerele și bările în culoarea caroseriei la pachetul stock, da? fără opțiuni față de alte mărci la care sunt negre. Așa, și ar mai fi un pachet safety cu 590 de euro care are asistență la unghiul mort, senzorul mort, da? Și frânare și atenționare la marșalier, dar numai cutie automată. Deci aveți grijă că eu presupun că ei le-au configurat ca să fie pentru cutie automată. Pentru că, cine și-ia SUV-uri mici de oraș, de obicei femeile, începătorii, și aia și-au cutie automată. Sunt multe opțiuni pe care nu le primești, da? Deci partea asta cu asistența la frânare la dat cu spatele în care acolo, dacă e automată, da? Frânează singură mașina. Dacă ai manuală, doar piuie. da. Așa. Așa Practic, e și cu modul de condus sport, normal. Da, te-ar ajuta la cutie, ți-ar schimba în cutie. Practic aici te-ar ajuta și la garanție, pentru că tu ai garanție extinsă, cei 5 ani de la sfârșit, pe motor, transmisie și turbină. Practic motorul, dacă nu se strică în primele 2 luni, să zici că a avut un defect de fabricație, n-are să mai strice la el după 10 ani. Dar la transmisie, având acea cutie automată, stai mai liniștit. Timp de 10 ani știi că nu ai nicio treabă. Oricum nu ar trebui să ai nicio treabă, pentru că e o cutie făcută de Toyota, da? De iSIN, care aparțin de Toyota, cu 6 trepte, cu convertizor, care s-a pus pe mașini de nu știu când. Au mai îmbunătățit-o, au mai schimbat softul un pic, au făcut-o să consume mai puțin, dar e o cutie de pe vremuri, bună, solidă, cam cum e toată mașina, o să vedeți imediat. Hai să desfacem capătul. Hai să desfacem. Dar până desfacem și începem cu motorul, ce alte alternative ar fi fost la mașina asta? Eu n-am luat nicio alternativă în calcul, adică nu a fost altă mașină să mă duc să o văd. Dar ce ar fi fost? Că știu că tu te-ai mai uitat. Eu m-am mai uitat pentru un alt prieten care a zis că ar vrea să ia nevestei un Volkswagen Taigo. Eu nici nu sunt la curent foarte bine cu toată gama de SUV-uri Volkswagen, pentru că au făcut acum, cred că au 10. Mai mic, mai mare, mai drept, mai rotund, Taigo e făcut din Polo, da? Vorbim aici de o echivalare cu Tivoli-ul normal, nu cu Tivoli Grand, că nu are de ce, da? Ei, și a zis omul că a găsit 1.03 pistoane cu DSG, că vrea neapărat automată, 26.000 de euro. La care, dacă ai vrea să accesorizezi un Tivoli normal cu cutie automată și cu pachetul ăsta Style Plus, da, să ai și tu o climă și o aia, e undeva până în 21.000 de euro, da, 20 un pic, adică sunt 5.000 de euro din prima economisiți. Și nu mai ai DSG-ul, că vă vreau omul pentru circulat în oraș, da? Nu mai ai DSG-ul ăla să-ți fie frică că uzezi ambreiajele și că îți pleacă greu de la stop, nu mai ai 3 pistoane să-ți uruie în cap, faci drumuri scurte, n-apucă să se încălzească. Presupun că se mai duce un pic din zgomotul ăla de 3 pistoane odată ce se încălzește, dar făcând drumuri scurte, n-are rost. Așa o pornești pe asta, ai 4 pistoane, ai cai, ai Newton, ai cutia aia trainică bună, ce treabă mai ai? Ai garanție cât îți trebuie. Da, mi se pare mult mai ok. Trebuie să menționăm și Dacia aici, pentru că e o variantă de siguranță, nu știu cum să vă zic. Adică eu am auzit foarte multă lume zicând, domne, ce mașină să-mi iau, ce mașină să-mi iau,
caută și la un moment dat știi ceva, las că mă duc și mi-au o Dacia și termin Bâlciu. Ok, echivalențe la Dacia ar fi Duster-ul pentru varianta mai scurtă, Jogger-ul pentru varianta asta lungă. Într-adevăr, Jogger-ul ți-l poate da și cu 7 locuri, la Tivoli Grand nu există varianta cu 7 locuri. Ce pot să vă spun este că la Duster ajungi cu ea pe undeva pe la un 22.000, ce pe Tivoli iei cu vreo 19.000, deci sunt vreo 3.000 de euro diferență. Că mă vorbesc ca opțiuni și ca motorizare, da? Să-ți dea motorul în 4 pistoane cu turbo, bine, e 1.33 ăla, sunt mai puțin cai, mai puțin Newton, dar măcar să fie cât de cât echivalent. Iar la Jogger, motorul de 1 litru ăla cu gazul, da? Este diferența cam de 4.000 de euro pe Jogger echivalent ca opțiuni. Deci, na. Adică Joggerul e mai scump cu 4.000 da, sau? Da. Da? Deci dacă, pe echivalent ca asta opțiuni. Eu nu înțeleg Da? de ce ai încadrat-o la Jogger și nu la Duster. Adică, care e explicația? Că Păi, Duster-ul... pe asta break, eu aș încadra-o la Jogger. Ok. Pe aia Da, scurtă, nu, la din Duster. punct de vedere al lungimii, da, o înțeleg, dar, da, Jogger îți vinde și cu 5 locuri și cu 7. Corect. Eu l-am comparat cu cel cu 5. Da, Deci cu opțiuni cât de cât echivalente, cu motor cât de cât echivalent. Cam Asta nu e... voiam să zic că nu prea dă bine comparația cu Tivoli ăla scurt. Că ăla de acolo, din prima, are portbagajul mic. Păi Înțelegi? și Duster are portbagajul mic. Nu, nu are cum portbagajul ăla are. foarte mare la Nu Duster. cum e Tivoli. Este. O să-l revenim, facem, că tot facem, o să facem comparații și asta și probabil la un moment dat o să facem o comparație de dimensiuni între ăsta, Jogger și Duster, ca să vedem. Da, dacă aveți un Jogger sau un Duster, veniți cu el da, încoace, prin Craiova. să facem și noi o filmare. Prin Craiova, prin împrejurim, să dacă treceți prin Craiova, poate reușim să ne întâlnim, să filmăm și sau noi un ceva. Duster și le punem una lângă alta și vedem materiale și analizăm și la motor și toate astea. Știi, modul de construcție al mașinii. Am primit și noi de la fratele mai mare de la București, de la Vlad, am primit niște echipamente uzate să le mai folosim și noi pe aici, pe Pe asta nici nu prea a folosit-o, n-a folosit-o prea mult. El are nou Osmo. Da, noul DJI Osmo 3, ăla, lui ăla e cu gimbal, cu cap de găină ălea. Așa, la capotă avem materiale premium, construcție premium, adică capitonajul de la motor este cu burete fonoabsorbant, ceva ce nu vezi la multe mărci, da? Mai sunt de au un fel de mochetă, mă rog, ăsta e chiar foarte greu, foarte bine făcut. Are ciuperci de cauciuc la punctele de prindere, da? Tot așa, să absoarbă vibrații, să fie totul cât mai ok. Să dau ăsta de aici. Filtru de aer ca la mașinile chinezești, da? Japoneze, asiatice, cum vreți să le ziceți, cu clipsuri ca să poți să umbli foarte ușor. Desfaci 2 clipsuri, ridici acest capac și schimbi filtrul de aer. Bateria este montată într-o cutie, să zic, da? Izolată termic, pentru că bateriilor nu le place căldură-frig, căldură-frig. Partea de admisie aer, da? El trage aer rece de aici din bară, vine printr-un tub izolat fonic, da? Îmbrăcat într-un fel de mochetă și termic, probabil că ajută mocheta asta. Partea de admisie aer, să zic, da, către turbină e de cauciuc, dar partea de admisie cu presiune, că până aici e aerul de afară, da? Vine aerul pe aici, se duce acolo, îl curăță și după aia vine încoace până în turbină. Ei, partea presurizată de traseu este făcută din furtunuri de silicon, care sunt mai scumpe, dar mai rigide, mai trainice, un lucru pe care nu prea îl vezi la multe mașini. Ce să vă zic, tot ce pare, da, uite, de exemplu, partea de aprindere este Borg-Warner. Este un producător premium, uite așa puteți să vedeți voi, da? Aprinderea e Borg-Warner, un producător premium, o să desfac eu. Doi pune mâna pe ea, mă apuc eu și desfac să văd și ce baterie e, și ce bujii are și mai multe componente, vă mai spunem prin videouri următoare. Ce nu prea îmi place mie e că turbina pusă în față, da? Turbina e cu control electric, vedem wastegate-ul de la turbină e cu acest motoraș electric, în caz că, oricum, avem 10 ani garanție la turbină. Mă enervează că le pun în față. De ce? După mine, dacă evacuarea trebuie să ajungă în spate, evacuarea motorului trebuie pusă în spate. Da? La motorul ăsta avem admisia de aer acolo în spate și evacuarea în față. Trebuie trasă țeava de evacuare pe sub motor. Dacă tot au tras-o pe sub motor, scutul are izolație termică. Vedeți acolo partea aia lucioasă, da? Acolo este izolație termică la scut, ceea ce nu prea aveți la multe mașini.
De obicei, din cauza căldurii de la evacuare, se arde scutul, se strică și face burtă. După aia frești cu el pe jos, știi mir ce are. La filtru de ulei, de exemplu, când desfacem capacul de la filtru de ulei, o să ne curgă niște ulei. Au făcut oamenii o buză, tot uleiul curge în buza asta și intră înapoi în motor. E perfect, nu mai face mizerie. Asta cred eu că e de la Mercedes, pentru că cei de la SsangYong au fost parteneri Mercedes de acum 100 de ani, au asamblat jeepuri pentru Coreea pe acolo, pentru piața locală, iar primele meleuri, da, alea, Mercedes-ul mele primul cu care mai trag ăștia platforme și acum și zic că sunt cele mai trainice mașini făcute vreodată de la Mercedes, jeepuri, mă rog, da, sunt jeepuri, SUV-uri. Așa, sunt făcute din nou cu know-how celor de la SsangYong. A fost la SsangYong Muso ăla se vindea ca DU, da? SsangYong Muso sau DU Muso, făcut deodată ca platformă cu meleul de la Mercedes, prima generație. Vedem că e un filtru de particule modern și complicat. Avem și filtru de particule de benzină, da? Asta e senzorul de presiune diferențială. Practic este un furtun în fața lui, un furtun în spatele lui și înăuntru acolo are o membrană care, în funcție de presiune, se mișcă mai încoace sau mai încoace. Senzorul vede treaba asta, dacă se strânge un pic de mizerie în filtrul ăla, își face o regenerare. Din ce am înțeles, mașinile cu filtru de particule de benzină deocamdată nu prea au probleme. Parte de accesorii destul de ok la vedere. Motorul este modern, are valve variabile și pe admisie și pe evacuare, se văd aici mufele de la motorașe. Este injecție directă, din păcate, un gaz va fi destul de scump. Ei vând noul Torres, îl vând pe alte piețe cu sistem de GPL de fabrică. În România nu știu de ce nu aduc așa ceva. Dacă o să facem foarte, foarte mulți kilometri cu mașina asta, poate ne gândim să-i punem și un sistem de GPL. Singura problemă e că, fiind injecție directă, o să fie destul de scump. După 10 ani, probabil. După 10 ani nu mai are rost să-l mai pui. Ce să mai... Așa. Fiind turbo mașina, avem pompă de vacuum separată, da? E o pompă de vacuum învârtită de axul de evacuare, care asigură servoasistare pentru frâne acolo. Ce să vă zic, este mastic dat pe toate cusăturile, mastic foarte, foarte gros, da? Stratul ăsta îl puteți vedea voi aici. Totul pare foarte bine asamblat, mașina nu se mișcă, nu scârție nimic, nu se aude nimic, dar eu mișc de mașină trăgând de aripă. Nu vă recomand să faceți asta, dar e foarte ok construită. Da? Vedem acolo capitonajul din spate către peretele de foc se duce destul de jos. Oricum nu e nevoie de izolație termică, pentru că v-am spus, nu este evacuare acolo. O să vedem și pe sub mașină cum mai e izolată și construită, dar la drum lung pare foarte bine făcută, foarte bine închegată. Pe capotă avem un capitonaj, deși e motorul pe benzină. Nu a fost motorizare diesel pe această mașină vândută pe piețele noastre, dar fiind injecție directă se mai aude un țăcănit de la injectoare, deci e ok. Tot cu capacul ăsta fonoabsorbant și cu capitonajul de pe capotă, eu zic că nici nu știi că merge motorul când e pornit. Calculatorul mașinii este pus destul de la scuteală, e un sistem de injecție Bosch, cred că vedeți voi acolo că scrie Bosch. Ce să vă zic, siguranțele sunt tot așa în compartimentul motor, într-o cutie bine izolată. Oricum nu vă sfătuiesc să vă spălați mașina la motor, lăsați-le în pace, că dacă e un pic de praf pe la motor e foarte bine. Cu ajutorul prafului putem să vedem dacă avem vreo pierdere de ulei, nu acum că e mașină nouă, în general, da? Pentru că unde e praful ăla, dacă începe să curgă puțin ulei, se face nămol în zona aia și știi, bă, cam de aici curge, aici trebuie să mă uit să văd dacă pot să înlocuiesc o garnitură să remediez pierderea. Cam asta ar fi cu motorul. Da, hai să mergem și la interior. La interior, după cum vă spuneam, din acel prim pachet de opțiuni avem scaune încălzite pe 3 trepte acolo, volanul încălzit pe partea asta, avem butonul de volan încălzit, lane keep assist-ul, asistența la coborâre, mă rog, să decuplăm SP-ul, să reglăm farurile. Pe partea asta, clima a devenit tactilă, din păcate, asta e o altă consecință a facelift-ului. Eu aș fi preferat să fie cu butoane, dar acum, na. Așa, ăsta este ecranul de 8 inch, dacă luam varianta Tech ne dădea de 10 inch, iar aici avem ceasurile clasice, dacă luam varianta Tech ne dădea și aici un bord digital.
Consola centrală conține niște suporți de pahare și frână de mână clasică, nu avem frână de mână electrică. O cotieră relativ ok ca spațiu, capitonată cu mochetă în partea de jos și cu o gaură să ne iasă firele pe aici dacă vrem să băgăm telefoanele la încărcat. Apropo de telefoane la încărcat, avem Android Auto și Apple CarPlay prin conectare la acest USB. Problema e că vă trebuie un cablu de calitate ca să nu vi se deconecteze. Tot un cablu de calitate vă trebuie și dacă vreți să vă încărcați telefoanele sau alte dispozitive cu un încărcător auto de la Vetter. Da, avem aici un încărcător auto, ni l-au dat băieții de la Vetter când am fost la întâlnirea cu fanii la București. O să urmeze un review mai pe termen lung așa din partea mea și o cântărire, pentru că este foarte, foarte greu. Deci dacă puneți vreodată mâna pe un produs Vetter, vedeți că au magazine prin mall-uri, găsiți pe acolo un magazin de prezentare sau site, dar dacă vă duceți la un magazin de prezentare și puneți mâna pe un astfel de încărcător, o să vedeți că e foarte, foarte greu și sănătos. Are încărcare până la 165 de W pe USB Type-C pentru laptopuri Apple, pentru altfel de laptopuri care se încarcă pe USB Type-C. La telefonul meu îl încarcă foarte, foarte repede. Dacă îl pun pe încărcarea maximă, uneori se și deconectează, că știu că e prea mult curent. Pe cutie o să vezi că scrie că nu e compatibil cu sistemele de încărcare proprietare ale producătorilor de telefoane. Deci, practic, ce e pe standard universal USB PD, Power Delivery, încarcă. Ce e pentru bălea OnePlus sau ce mai sunt cu sisteme proprietare de încărcare nu poate să asigure compatibilitate. Ce să vă zic, volanul este în stare foarte, e foarte sănătos volanul, are comenzi pe volan în standard, da? Nu avem nevoie de opțiune pentru a avea comenzi pe volan. Uite, avem și un Apții Build. Da, că o să-l tai eu cumva. O să-l băgăm la loc, da, probabil. Ok, m-a rămas un Apții Build de la Airbag, probabil. Da, bordul e frumos, e un plastic tare, într-adevăr, nu e, uite, partea asta de aici e moale, ăsta e tare, dar nu se mișcă absolut nimic, deci cotiera centrală nu se mișcă sub nicio formă, nu se aude nimic. Bordul, în general, aici e moale, aici e tare, torpedoul e cu deschidere lentă, da, și avem acolo un portofel Malva Leather, că na, noi așa avem prin toate ăștia, produse da, de că Malva, adus și aminte. Da, uite, Ce avem și avem curea de ceas. Păi da. Să Este... putea. Da. Urmează curând mai multe. Da, nu știu, mi-e foarte... Spuneți și voi ce părere aveți. Așa, gata. Așa. Trecem la mașină. O să discutăm și despre cărticelele pe care le vedeți acolo. Avem asigurarea, a fost în jur de 1650 de lei asigurarea pe un an, făcută prin firma de leasing, mașina e luată în leasing. Avem și o asigurare casco, că știți că atunci când vă luați o mașină în leasing este obligatoriu să vă faceți și casco. Casco e în jur de 67 de euro pe lună, a fost luat fără franciză, da? Deci se putea lua unul mai ieftin, dar în caz de ceva trebuia plătită franciză, nici nu acoperea la fel de multe, așa că așa s-a ales pachetul. RCA-ul este 1700, ca să... Ai spus. Da. Ok, hai că se pune ploaia, să dăm mai pe repede. Da, ca și alte opțiuni, avem start-stop care se poate decupla, dar din ce am înțeles revine odată ce pornești iar mașina. Se poate face ceva din soft sau La vreo modificare. Nu-mi displace. Da. Probabil pentru oamenii care conduc mai mult în oraș sau... Da, poate atunci este mai enervant. O să-i dăm un pic mai repede că se cam pune ploaia ca să ne putem băga după aia în hală, că în hală poate să ne plouă cât vrea. Aici în spate avem aici 4 geamuri, după cum ziceam. Așa. Parte moale unde punem cotul tot timpul, parte mai tare în partea asta în caz că vrem să ascultăm manele, să ținem cotul pe geam. Scaunul e reglat în față ok pentru mine. În spatele meu, în spate, stau foarte bine, nu mi ating genunchii scaunul, vedeți că este loc acolo, da? Nu mi ating genunchii scaunul. Am și, cotieră nu am, nu am în spate. Bancheta este rabatabilă, fracționat și reglabilă ca unghi. Da, deci putem să nu dăm, pot eu de aici, are două poziții. Putem să o dăm mai dreaptă, așa, sau mai dreaptă, în spate. ca să stăm mai ca în bancă la școală, să ne adormim
dar să avem mai mult portbagaj, sau puțin mai în spate ca să stăm mai confortabil la drum mai lung, dar mai pierdem foarte puțin din portbagaj. Mie mi se pare că e o opțiune foarte bună pe care trebuie să aibă Hai multă că le mai mașină. arătăm, hai și la portbagaj. Avem din nou partea asta de piano black mai sensibilă, moale pe laterală, moale unde ținem cotul tot timpul, tare în partea de sus. Mai avem câte un plastic, că e mașină nouă. Așa, portbagajul este destul de mare, zic eu. Este și modular. Avem o priză în partea asta, avem o lumină în partea asta. Aceste cordeuțe care se pot lua, avem și în spatele scaunului, se pot lua de aici și lega diverse cu ele. Asta, podeaua este reglabilă, după cum observați mai e un compartiment aici jos care nu e disponibil dacă vă luați varianta scurtă cu 4x4, practic aici intră o partea de 4x4. Aici sub avem, nu cred că putem să arătăm că avem prea multe bagaje, sub avem un kit de pană, dacă vreți să vă puneți gaz o să pierdeți tot spațiul ăsta de aici, da? Este loc acolo, dar se va ridica butelia destul de mult. Așa, mergem. Avem și protecție de portbagaj. Da. Așa? N-am Da? apucat să dăm Rabatabilă. toate plasticele jos, toate O să dăm protecția. plasticele de protecție la o parte, o să rabatăm și banchetele, să vedem dacă putem să cărăm frigidere și mașini de spălat cu ea, Da. dar cred că ar trebui să fie ok. Toată gura de încărcare a portbagajului este dintr-un plastic destul de rezistent. În caz că mai pui mâna, da, să te ții de asta, să te ții așa cu mâna când vrei să iei ceva din portbagaj, poți să speli destul de ușor zona asta de aici. Vizibilitate în spate prin acest stâlp nu prea e așa de bună, dar e un geam destul de mic aici. Cred că l-a dat cu spatele din locuri de parcare direct în trafic, e mai dificil, dar știți că așa ne spune, să parcăm cu spatele, să ieșim cu fața în trafic, să nu parcăm să ieșim cu spatele în trafic. Deci e o problemă creată de noi, nu e vina mașinii. O plafonieră în față, plafonieră la jumate, din păcate plafonieră în portbagaj nu avem, dar avem lumină aici. Aia este ca să deschizi în caz că te închide cineva în portbagaj, avem și din aia. deschizi capacul ăsta de aici și ai o deschidere manuală a portbagajului. Deci în caz că rămâi fără curent sau ți se strică butonul ăsta de deschidere a portbagajului, ai și soluție manuală. Da? Te bagi prin spate, rabateți bancheta și poți să deschizi pe aici. Avem cameră de marșalier și spatele mașinii care este, eu zic, că arată mai bine decât la Tivoliul normal. Ăsta grandul e mai puțin urât, partea din spate. Tivoliul normal e cam urât la partea din Nu spate. e un reper de frumusețe. Da, Asta e clar. Exact. Acum fiecare cum mi se pare. Ce vă mai arăt repede că s-a pus ploaia? Anvelopele, da? Avem așa. Janta este calculată și ăsta e punctul de echilibrare al jantei, ăsta e punctul de echilibrare al anvelopei. Sunt montate din 4, 3 sunt montate bine, unul e montat puțin deviat. Sunt cauciucuri Kumho de Coreea, un brand destul de bun, da, made in Coreea 2023. Sunt proaspete cauciucurile. Da, ne mutăm la interior. Foarte scurt, avem capitonaj la aripile din spate, capitonaj din mochetă. Bun pentru fonul absorbant, rău în caz că reține apă. Da, hai să băgăm mașina în hală, că deși e soare, plouă. În față avem intercooler băgat în bară din prima, da, montat în față. La ce ne ajută asta? Dacă vrem să facem vreodată vreun upgrade aftermarket, îl putem înlocui foarte ușor aici. Mai sunt mașini care au intercooler băgat foarte rău, cum a fost la mine la Cadillac, între celelalte radiatoare sau într-un colț cum e la Volkswagen sau, mă rog, ăsta e direct aici în față, se răcește foarte bine. Dacă vrem un plus de răcire, o să facem noi ceva teste cu mașina mai încolo, să vedem cam la ce temperatură intră aerul în motor, putem să-i facem un upgrade destul de ușor. Un senzor de temperatură exterioară, tot așa, la vedere în bară, în caz că ni se strică vreodată, îl putem schimba imediat. Cred că va fi totuși nevoie să dăm jos un plastic, nu cred că avem loc să băgăm mâna direct, dar e bine că e la vedere. Da, hai pe sub ea să vedem care e treaba. Avem un scut de material plastic, dar cu capitonaj pe partea asta și cu protecție antitermică în partea unde este, acolo e protecția antitermică, în partea unde este evacuarea. Da, asta e evacuare care trece pe sub motor să ducă în spate. Avem suport antibalans aici, planetare cu suport cu rulment pentru planetarea intermediară, cum e la mașini mai ok, la mașinile mai amărâte cum era la Cielo. E o planetară foarte lungă care necesită o echilibrare pe ea și mai face probleme. Pivoții sunt montați cu șuruburi din prima, nu e nevoie să tăiem nituri ca să-i schimbăm când va fi vreodată nevoie. O suspensie destul de simplă, bucăți mari de aluminiu sau de fontă.
E McPherson pe față, frâne pe disc față-spate. La varianta de doar două, în care trag doar, la care trage doar fața, pe spate o să avem o suspensie simplă cu punte, din păcate, dar la varianta 4x4 vă dă suspensie independentă. Avem o antifonare la care nu mă așteptam. O vezi? Uite, Da. toate astea antifonare. Cu ce ne ajută asta? Protejează la sărituri de pietre. Deci se vede că aici, de exemplu, a lovit ceva și a sărit o parte din această antifonare. Dacă nu am fi avut-o, ar fi sărit vopseaua și era posibil ca la un moment dat să atace, să ruginească. O astfel de antifonare puteți să faceți și voi suplimentară, vă duceți la o firmă care se ocupă cu așa ceva, vă dă jos carenajele plastice de sub mașină și vă șprează cu o substanță de genul ăsta pe toată burta mașinii, zonele care sunt predispuse la probleme. Ea filmează tu Așa, din spate în față, încolo, pe gaura asta. Electromotorul este tot Borg-Warner, vă spusei, numai componente premium mi se pare că au folosit la această mașină din punct de vedere tehnic. Este destul de accesibil, cred că dai jos electromotorul la 10 minute, dai jos scutul, dai jos electromotorul imediat. Alternatorul tot așa este undeva acolo în colț în dreapta, foarte accesibil. Mie îmi place foarte mult cum sunt construite mașinile ăștia, de-abia aștept să apuc să lucrez la vreuna. La roțile din față același masticul la toate îmbinările. La roțile din față avem un capitonaj din plastic în partea din față și din mochetă în partea din spate. După cum vă spuneam, din cauza că acum e ud afară și a fost și spălată recent mașina, ele se imbibă cu apă, da? Nu știu dacă vedeți voi că e lucios așa, dar e plin de apă. Uite, dacă îl storc, curge apă din el. Dacă sunt făcute cum trebuie, ele ar trebui să se usuce și să nu genereze probleme. Dacă sunt puse prost, e posibil să rețină apă, să țină umiditate și să apară cumva vreodată probleme. În continuare avem iară scuturi, da, pentru a proteja componentele, da, conductele de frână, de benzină, sau pentru a reduce problemele aerodinamice, da, vine aerul pe sub mașină, dacă se încurcă pe aici prin componente, consumă mașina mai mult și merge mai încet. Partea de frână de mână fiind pe cablu se ajustează de aici. Da, deci de aici puteți să ajustați cu ajutorul acestei piulițe, ajustați frâna de mână. La un moment dat se mai lungesc aceste cabluri, se mai lasă plăcuțele de pe spate și poate să fie nevoie să ajustați frâna de mână. E totul la vedere, la alte mașini trebuie să dai jos plastice, capitonaje, e foarte bine că e așa. Avem scuturi termice la tobe, avem o tobă intermediară acolo, un fel de tobă ciudată ca formă, n-am mai văzut practic a doua tobă intermediară și aici toba finală pusă în spatele mașinii. Stai să le arătăm. Asta este canista de carbon, aici vine și recuperează vaporii. Este izolată tot așa termic, deasupra tobelor este izolație termică din nou, nu se mișcă nimic, nu avem treabă, ăsta e rezervorul de plastic. Pe spate v-am spus, din păcate doar punte fixă, alea sunt antinoroi. Da? Acolo e apa din nou pe partea mochetată. Da, este... Astea sunt antinoroi de plastic, uite, o treabă foarte bună. Ce e că dacă se umplu de gheață sau de zăpadă iarna, să-mi dai cu piciorul să dai gheață la o parte de la roată, că să le rupi. Da, uite, bună. Fiind de plastic. Era mai bine dacă erau de cauciuc. Dar presupun că se găsește vreun kit ceva să le înlocuiești sau dacă nu le cumperi când se rup, pui altele și gata, că n-are că să poste piesa aia de plastic. Da, suspensie simplă pe spate, frâna de mână mecanică vine aici se prinde de etrierie, frâna de mână tot pe disc, discuri de frână pe spate și na, e varianta un pic mai lungă, practic la cealaltă se cam termină pe aici, pe undeva mașina, noi mai avem încă un 30 cm în plus, fiind tivoliu grand în loc de tivoliu normal. La fel aici în spate avem antifonare foarte bună pentru portbagaj, să nu se audă zgomote de la tobă și acest mastic pe toate îmbinările ca să nu intre ceva să avem probleme. În găurile ăștia filetate de la Longeron presupun că vine cârligul original de fabrică al mașinii, da? Sunt puncte de prindere. Din păcate nu puteți să trageți mare lucru cu mașina asta, 500 de kg fără frânare sau o tonă cu dispozitiv de frânare. Nu e făcută pentru tras platforme, dar dacă ai nevoie să-ți duci un ATV sau o barcă mică sau o remorcă, de ce nu să cari lemne sau ce cari tu cu remorca, te poți descurca, îi pui un cârlig și e ok.
Masa maximă cât ai zis? Nu știu dacă ai spus. Da, masa proprie e o tonă 300, masa maximă e o tonă 850. Deci ai vreo 550 de kilograme de încărcat mașina. Mare grijă la treaba asta pentru că sunt multe mașini care îți asigură un, nu știu, 350 de kilograme, să zic, de încărcare. Tu o să zici, bine, dar ce car eu de 350 de kilograme? Că nu, oricum nu car nimic. Păi nu car nimic, dar dacă iei vreo 4 entuziaști de șaorma ca noi, e posibil să ieși din masa maximă autorizată, da? La asta, dacă ai 4 inși peste 100 de kg, poți să stai liniștit în mașină, poți să mai ai și 2-3 bagaje după tine, ești plinul făcut și vei fi în specificațiile mașinii. Nu vei avea probleme pe partea asta. Furtunul ăsta? Ăla nu e furtun, este cablu de frână de mână, arătare pe partea altă, că e simetric. Perfect. E și în partea altă la fel. Pe spate, când se va uza ceva, singurul lucru care se poate uza sunt bucșile de aici. Poate să fie probabil 100 de lei o bucșe, dar până le uzezi tu pe ăștia ești la pensie. Da? Telescoape, arcuri, ăștia, tampoane anti-sarcină. Deci în momentul în care încarci foarte, foarte mult mașina, coboară acest arc și începe să lovească în buretele ăsta. Buretele este deformabil, dacă îl folosești, da, dacă ajungi de lovești în el, se va strica și va trebui înlocuit. La mașinile normale e, nu știu, 12 lei, 20 de lei o bucată, nu e mare lucru. La cele care sunt făcute să aibă sarcină mare, de exemplu dacă îți cumperi o dubă de marfă de 3 tone jumate, vei avea acest element de cauciuc flexibil. Dacă îți cumperi aceeași dubă, dar de persoane, îl vei avea din burete, pentru că e făcut ca atunci când ai nevoie de el să funcționeze, dar după aia să fie înlocuit. Sincer, tu ai văzut mai multe mașini. Astea așa se obișnuiește să fie vopsit în negru? Păi nu e negre toate, dar asta nu e vopsit. Deci uite că se vede pe el că este dat strat gros și e vopsea cauciucată. Mie mi-intră unghia în ea. Asta e o protecție. E dată peste vopsea. Asta zic, e o obișnuință la mașini sau nu este doar la asta? E chiar foarte bine antifonată mașina asta. Ce trebuie să notați cu treaba asta cu antifonarea? Dacă tot vă cumpărați o mașină nouă, inspectați-o când o luați, inspectați-o pe sub ea și dacă nu vă place, duceți-vă și faceți-o acum. Pentru că după aia ce începe să intre sarea și mizeria și rugina prin ea, tu dacă dai cu antifonul peste rugină, practic nu faci nimic, ea tot va continua să ruginească sub antifon. Deci, dacă vă luați o mașină care nu e așa de bine asamblată și antifonată pe sub ea, încercați să-i faceți un tratament, că nu e foarte, foarte scump. Nu știu cât e o firmă autorizată pentru așa ceva, dar materialele nu sunt scumpe. Un tub de antifon de la 2 kg, care se dă cu un pistol special și cu compresor, e în jur de 800 de lei, 80-100 de lei. Eu mă încurc că noi la Craiova vorbim în bani vechi de obicei, dar pentru YouTube încerc să mă cenzurez, să vorbesc în bani moderni. Cam asta ar fi sub Tivoliu Grand. Mi-a plăcut foarte mult, o să tot apară materiale pe canal cu mașina asta, o să-i facem și un test de consum și un test de drum. Eu nu am apucat să merg decât cu Tivoli normal, mai mult, așa, la un test drive mai extins. O să mergem noi și cu asta când mai avem treabă pe undeva. Ca o idee, când am venit de la București, ți-am zis, am râs ca bou. Dar vorbesc serios, se uita nevastă mea la mine și pe urmă mi-a zis, când am ajuns acasă, și îmi spunea, bă, dar mi-era frică că ai pățit ceva. Nu te-a văzut niciodată așa fericit. Da, vorbesc foarte serios. E un lucru care nu mi s-a mai întâmplat. Evident că după ce conduci 1-2, probabil orice mașină, Chevrolet de 1-2, probabil orice mașină ți se pare altfel, dar n-am putut să... Și era un zâmbet și câteodată mai scoteam și... Da. Adică Dădea râdeam afară, așa, da, râdeam... Nu știu, e ceva ce nu mi s-a mai întâmplat. Și de asta, nevastă mea zice, băi, mi-era că te-ai... Mă rog. Da, eu știți că eu așa plec de la toate consilierele cum ar veni, plec de la ce mașină ai tu acum, ce mașină ai mai condus. Vă dați seama că față de un Chevrolet Aveo de 1.2 de 70 de cai, practic orice mașină ți-ar fi părut puternică. Corect. Și un Logan de 1.0 din la 3 pistoane de 100 de cai tot era mai bine decât mașina. Da, care... Eu sunt un caz ciudat în sensul că eu am pornit și oprit mii de mașini, poate exagerez mii, dar sute de mașini, pentru că asta mi-a fost meseria, să le iau. Dar le băgam în garaj, în atelier, le scoteam din atelier. Nu era să le conduc. Mă obișnuisem cu cutiile, diferite cutii de condus. Atât. Dar în rest n-am condus la drum lung. Nu este relevant un test de
condus acum. Da, Pe un test drum, drive- pe un drum drept. Da, Nu faceți cu un asta, test drive exact. de la o reprezentanță, da, ok, e ok, dar în momentele alea, tu oricum, dacă treci de pe o mașină pe alta, durează o jumătate de oră până te obișnuiești unde sunt toate butoanele, unde e schimbătorul, cum e pedala de ambreiaj, cum sunt frânele, deci nu ai timp foarte mult să-ți dai seama. Dacă vreți să vă cumpărați o mașină, încercați să găsiți, nu știu, un prieten care are mașina aia, încercați să mergeți cu el într-un drum mai lung până la țară sau o chestie din asta, ca să vă dați seama exact de cum e o mașină. Ce să vă zic, probabil de asta sunt foarte multe mașini pe care le găsim pe internet de vânzare după un an, după 8 luni, cu 10.000, 12.000, 7.000 de kilometri. Poate sunt oameni care și-au luat o mașină fără să o probeze bine și după aia și-au dat seama că e ceva care îi scoate din sărite. Poate, nu știu, poziția unui buton, felul în care vezi sau nu vezi de la volan, poate să fie, nu știu, un stâlp pus prost să nu vezi bine într-o intersecție și uite că sunt oameni care din păcate sunt nevoiți să-și vândă mașinile aproape noi după câțiva kilometri sau câțiva ani. Bine, e posibil să fie avut o problemă, să se fi săturat de felul ăla de garanție, da, la care nu se rezolvă nimic. Ați văzut că am mai avut și noi pe canal situații în care din păcate oamenii au probleme la garanție. Mai luați în calcul și cheltuielile neprevăzute și la achiziția unei mașini noi, pentru că uite, de exemplu, mașinile nu vin livrate cu plinul de benzină pentru că sunt transportate pe mare, pe containere, în acele vapoare mari și ați văzut că alea mai iau foc din când în când. În general nu de la benzină, de la curent, dar n-are nimic. Și atunci trebuie, când pleci de la reprezentanță, să te duci să-ți faci un plin. Mai trebuie, să zic, un pachet legislativ, mai trebuie o taxă de numere, o taxă de livrare, o taxă de ce mai e pe acolo. Ideea e că dacă aveți un buget foarte, foarte strâmt, luați-vă o mașină de mai puțin bani decât bugetul de mai mulți. Că E la fel ca mașinile SH, nu da niciodată toți banii, adică mai oprește-ți încă o 700 de euro pe tot felul de taxe, mai ales dacă este leasing, cum este la mine. Mai apare câte ceva. Tot felul de comisioane și au undeva cu 700. O să fac un calcul amănunțit după ce consult toate actele și o să facem, dar cam așa a ieșit. Aveți grijă la anvelope. Pe mașina asta sunt niște anvelope de vară spre ploaie. Nu știu dacă sunt totuși all season. Ba da, sunt all season. Sunt all season, cu ăștia ești la pensie. Dacă nu ar fi fost all season, gândiți-vă că vouă va fi livrată mașina cel mai probabil cu cauciucuri, cu anvelope de vară. Poate va fi nevoie să vă luați un rând de anvelope sau, de ce nu, roți complete de iarnă. Să mă înjure reprezentanțele, da, treaba lor. Dacă vă luați o mașină nouă, gândiți-vă că vă puteți cumpăra roți și din altă parte. Nu sunteți obligați să le cumpărați la reprezentanță. Dacă luați roți originale, de marca respectivă de mașină, cu specificațiile exact cum trebuie, nu poate nimeni să zică nimic, nici la garanție, nici poliția, nici nimeni, da? Deci dacă vă cumpărați, să zic, un SsangYong, poate găsi niște jante de SsangYong second pe specificație la un preț foarte bun. Nu sunteți obligați să vă cumpărați jante din reprezentanță. Vreți voi cel mai nou model de jante? Ok, nicio problemă, luați-le de acolo. Nu este absolut nicio problemă. Dar există și alternativa asta. Pentru că am văzut oameni care au dat 1000 de euro pe un rând de roți cumpărat din reprezentanță, ca să ce? Da, mai bine îți mai luai, nu știu, niște opțiuni sau o variantă de motorizare mai bună, o altă mașină la un segment superior și îți luai roțile din altă parte. Cam așa. Ce vreau să mai zic, acum chiar la final, mașina a costat cât costă pe toată lumea, nu mi-a fost făcut niciun favor, discount sau... Adică mi s-au oferit discounturile pe care le-au care avut. sunt pe site. Exact, care sunt pe site. Mașina am cumpărat-o de la București, de la domnul Doron, de la sang.ro, așa este site-ul, parcă, din militari. De acolo, la reprezentanța de militari. De la reprezentanța de militari. A fost livrată cam în 2 săptămâni, o săptămână jumate, cam așa. Exact. Am cumpărat-o de acolo pentru că ne înțelegem bine cu domnul Doron. Dânsul a avut încredere în noi și ne-a dat prima dată o mașină la test și am apreciat acest lucru. Și ăsta e motivul principal pentru care am ajuns la dânsul și am făcut prin intermediul reprezentanței sale sau nu știu. Așa se putea cumpăra mașina de oriunde, găsiți pe net stocuri de mașini, le găsiți și pe stoc, poate nu o să fie exact ce vreți voi, poate o culoare diferită, dar dacă vreți o mașină repede, vă puteți duce să luați, să găsesc pe stoc.
prețurile sunt cele afișate pe site, o să vedeți acolo că e un discount din prima, cum ar veni, de Sunt tot felul, 1500 ei de fac euro. tot, da, ăla este... Mie mi se pare că pe ăla l-au pus pentru că nu merge Rabla. Uite, Deci scuză puțin, că acum mi-am adus aminte. În afară de ăsta 1500 de euro, mi-a fost făcut un alt discount de 300 de euro pentru zilele SAB. Deci, ok, știi, da, ți-au și dat-o cei ca și cum care- ai fi cumpărat-o de la salonul Auto București. Nu știu exact, Ok. dar au avut ei pentru nu știu, o perioadă limitată și peste aia 1500 au mai fost încă Păi 300. înseamnă că a fost mai ieftin, înseamnă că a Da. fost 19.440, nu Ceva, 740. nu știu, o să mă uit și o să le Când spunem strângem exact. toate actele, ne Exact, uităm. vă arătăm. Adică mașina o să tot fie prezentă prin vloguri. Spuneți ce doriți să aflați despre mașină. Încă nu ne-am făcut un plan, ca de obicei, dar vreau să zic, ne-am făcut un test de consum, că am văzut că asta este discuția principală, pentru că are 200-300 de kilometri, nu știu cât am făcut. Mașina a fost al arterii, am luat-o. Deci încă nu este relevant un test de consum chiar acum. Plus că ai mers și mai interesant așa cu ea, n-ai mers la consum. N-am mers, nu, și nu merg la consum. Nu fac drumuri în oraș, de asta nici nu m-a interesat consumul, m-a interesat în mod special 4 cilindri asta. Pentru că sunt pe cale de dispariție. Peste 5 ani Nu o să mai găsim, da? sau dacă găsim mașini scumpe cu 4 cilindri și de asta. Ca și idee, din specificațiile mașinii este dat un consum de 7,2 ciclu combinat. Ce însemna? Nu e. Este undeva la 8 din câte am văzut sănătoși. eu, dar mergând mai mult exterior. Cu aceu, Ok. tot, da. Nu. Dar revenim. Asta e foarte subiectiv. Partea cu consumul este foarte subiectivă. Din câte am înțeles, e clar că în București o să consume mai mult, pentru că acolo mai mult se stă decât e groaznic orașul. Da, e groaznic. Știu și ei. În Craiova probabil e un oraș mai lejer. Sunt anumite ore, dar nu merg la orele alea. Haideți să o încheiem, că trebuie să mă duc să-l pun pe YouTube. V-am salutat. Orice întrebări, scrieți-le acolo și o să facem tot felul de video. Pa, pa!